Salutare tuturor, eu sunt Rareș, eu sunt Party. Nu băgați în seamă primul meu. Iar el este fan, domnul care filmează și ne regăsim la un nou episod de Minecraft. Care am făcut cam multe chestii off camera, da. Da, am mai făcut ceva lemn, charcoal, am 6 charcoal. Mi-a luat un texture pack. Da, și Și am arătat-o să plâng în lavă. Al câtelea episod este ăsta, Ștefan? Al doilea. Al doilea? Nu, al treilea. Că parcă ai filmat al doilea. Nu, l-am filmat. Ah, A avut niște prostii, Bandicam-ul ăsta prost. Și na. deci am două saplingi. 3. Mai știi că pe insula mea aveam un fric și ceva de sapling de ăștia normali? Da, am și o grămadă de cazuri pe care le relax. Da, aveam o casă super șmecheră. O să Ștefan, ai Facebook? Da, în Facebook. Ai? Da. O să-ți trimit screenshot-ul și tu să-l publici pe Facebook. Ca să vadă lumea, casa mea șmecheră. Unde ai făcut un screenshot casa? Da, i-am arătat lui Cristian. Și Cristian este un prieten de-al nostru care comentează cam mult. Se oftică cam mult. Da. Poate intra videoclipul ăsta și ne omoară. Să mai pun tot charcoal-ul în furnal. Bă, dacă aș putea să fac ca cineva să nu-l vadă, știi? Vezi că avem o gaură aici, în spate. Stai că-ți fac, vrei să din stone slabs? Da, vreau un stone slabs. Să-l abusă. O, trebuie să vede fain la mine. Ia, trebuie să văd un pic. Dă-te, bă. Oh, știi ce șmecher se vede la mine? Fă un screenshot cu el. Și trimite-mi. Stai, te dă. Lăsa apă să închid filmarea. Păi ce, tu ai pe F1 ca să pornești? Nu, eu am pe F12 și era să apăs pe F12. N-a slăburile. 6. Hai să mai fac. Dar câte vrei? Un stack? Da. Ia. Deci, mai măresc puțin insula sau deja începe drumul? Cum vrei. Hai să zicem că începe drumul. Mai decât să înceapă. Ah! La ce? Spre ce să fie drumul? În partea Știi cum am făcut Rafael la Skydan? Fă așa. Aici o să fie fermă. Ah. Nu o să fie mare. Ce șmecher se vede. Mi-ai trimis la screenshot. Nu. Trimis Descarcă și tu manual, cât durează, omule, bun. milinii. O să lenii. Sparge ăsta. De ce am numai mousepad activat? Și dă-mi. O secundă. Uite, ia și bucata asta. De stone. E și asta. Aruncă-le și tu direct din inventar. Ce te chinui atât de bun. Nu că nu. Ce poate? Bine. Mi-l fă. Matei, ieși din conferință că se aude sunt difundat și eu filmez. Matei. Vreau eu să rezolv, îl dăm afară. Bun, uite, vină puțin și sparge blocul ăsta. Că am greșit. Și dăm slaburi. Pune un singur slab. Atâta punem aici. Înțeles? Ia. Bine, de fapt facem tot așa, că am greșit. Mi s-a părut mie că am greșit și de asta. Și aici ar să fie ceva gen... Și aici ar să fie în mijloc stone bricks. Bam. Bine că am skill-uri de parkour foarte bune. Era speed. Dăm stone. Nu ați un stone. Hăptu! Spui pe tot. Numai cât ai discui pe tot. Așa. Așa.
așa se une și un cablu. Matei, Da. Ieși! conferință. Am spus. Dă-i bloc, repede. Dă-i repede bloc. Bloc disperson. Bloc. I-am dat bloc. Și eu. Gata, ca să nu mai sune. Le dăm un bloc după. Asta se întâmplă când bâzăi când filmăm. Cât am filmat? Ștefane, cât am filmat? Că poate din nou să oprește singură filmarea. Da. Oh, am promit chestii. 5 minute de-abia. Bun, hai, că mai avem. Avem chiar mult. Da. E așa că vreau să văd ce faci tu acolo. Și nu așa să fac așa. Și aici vreau să facem din stand slabs mijlocul. Mai trebuie stone. Mai trebuie slaburi. Trebuie slaburi. Nați! Skill-uri, bă, vezi? Da, așa că am Am zis. skill-uri de parcurist. Parcurist, nu Ești parcurist nenăscut. Bă, sunt născut, mă. Eu am terminat nivelul 2 pe Play Minecraft la parcurs. Dar eu dacă am terminat și nivelul 80, chiar dacă n-are extra. N-ai. Doar ai fi mai bun la parcurs decât mine, dar dacă ai face parcursul de pe Mineplex. Că tu ai văzut ce imposibil e. Hop. Ala cu lava, dar ai văzut că l-a reușit până la urmă. Da, după vreo oră și ceva, că ai văzut că el a făcut episodul de vreo 13 minute. Și ăla- Da, a pus pauză. Da, că a zis între timp. Nu, asta era la Magic Weapon, la clanuri. Între timp, cool boy la maraton, știi? Urcă te las în suprafață și să spargi mai ușor. Ok. Vreau să fac clan că știi că lemnul nu sparge așa de repede cât un copil. Știi? Și uite. Și dau în continuu, vezi? Bun. Chiar. N-am o idee. 2, 3. Mi-a dat unul TP, dau TP Deni. Dacă merge. TP Deni. Că mulți... Teleport request Deni. 1, 2. Și credeam că e un pumpkin acolo unde minai tu. Că la mine pumpkin-ul e asemănător cu lava. La culoare. 1, 2. Nu mai aproape? Da, acum ar fi fost bine dacă aveam magnet și mergea pe multiplayer. Da. Dar știi că poți să-l pui. Știu. Cât timp a trecut? Cred că trebuie să ne punem și noi. A trecut. Au trecut 8 minute. Aha, Dar mă enervează. Cred că o să-mi iau fraps. Nu-i bun fraps, că dacă n-ai microfon de la, știi, separat, nu se aude. Păi ai microfon separat. A? Ai microfon separat. Bun, dar la mine nu cred că o să se audă. la mine. Cum adică microfon separat? Adică nu să ai microfonul băgat din calculator, știi? Păi eu am calculator. Ai laptop și ai microfon de la laptop. Da. Am microfonul de la laptop și de asta nu mergea să filmez. Dar serverul îmi dădea 17 FPS-uri. Frapsul. Lasă Bandicam că e mai bun. Bandicam mai bun, filmează mai puțin. Și Bandicam cred că e făcut pe... Zici că Bandicam e făcut. Dar nu știu de ce. Un prieten de-a meu a făcut o serie de MV3, Call of Duty Modern Warfare 3, și nu-i mergea în loc și avea filmat cu Bandicam. Am făcut și Battlefield 4. Nu. Da, de el posta pe... N-are canal de YouTube, el posta pe Facebook. Și nu ești tu. Știu. Și eu am postat pe YouTube, pe Facebook. Boy, ce faci? Boy. Deci, cred că a trecut 9 minute. Și am căzut piesele. Opa, am scris grei. Ba, pomul tău,